Cătă, mă dă. Ne pupăm, ce facem? Nu ne pupăm încă, stați Uite, ușor. și aici Bă, e. gata, l-a pupat. Cât e ce așa? Hai. 23,58. Cât? 58. 58, gata. Madi. Ajută și pe mine. Hai. Încă Da, puțin. ajută-mă și pe mine. Ce să te ajut? Uite cu artificii. Ești artifice. Artifice. Hai. Artifice. Între ghilimele. La mulți ani, la mulți ani. Hai, pupați-vă. La mulți ani. Hai. La mulți ani. Vivi, hai să te pup, stai să nu pup o străină, că te cunosc, e Vivi. Băi, Vivi, nu te... Vivi vrei să o pup prima? Nu, mă, am vrut că La mulți ani. să nu pupă cineva străin, mă, stai ușor. Ce contează? Nașule! Nașule, vino cu aia. Hai să te pupăm. Dați-mi o poză. Hai că, bă, să nu te, hai că te cunosc. Bă, să nu pup. Fă filme. El face filme, măi. Ia vezi pe domnișoara din colț, o cunoști? Ia pupă. La mulți ani, nașule! Cine are chibrii, mă? La mulți ani! La mulți ani, scuză-mă. Gata? Să nu mă străină. Și aprindem și noi de la cineva. Uite aici. Hai la mulți ani în cazul ăsta. Gata, la mulți ani. Și eu, și eu, și eu, și eu, și eu. La mulți ani. La mulți ani, sănătate. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască. La mulți ani. Aici! Merge. Uite-te! La tine și Uite-te! E la... Mulți ani! Bravo! Bravo! La mulți ani! La mulți ani! Mulți ani trăiască. Noul an. Și noi să trăim cu toții. Să vă dea, Doamne. Dați-vă tot ce vă dorim. Hai. Silvia, să-mi dai și mie o poză, mă, că n-am. Ne-ai adus ani. Ia stai acolo! La mulți ani. Doamne ajută. La mulți ani. Anunța la un și aștept invitația la Doamne ajută. Să fie într-un ceas bun să se înțeleagă. Cine vrea Dumnezeu? Doamne ajută. N-am vrut să ies numai. E transpirație și n-a ieșit. La mulți ani! Să rămână, la mulți ani! La mulți Puteți ani! să o sărutați pe doamna, că e de grupul nostru. Trebuie să ne pup și pe tine. Nu știu ce să vedă. Și eu sunt grupul vostru, dar avem orientare diferită. Avem orientare diferită. Dar anul nou merge.
La mulți ani! Să rămână la mulți ani. Să rămână. La mulți ani, sănătate! Tot ce vă doriți! Am fost la o nuntă împreună, nu mi-amintesc. Eu sunt Dan și Sprânceană. Și dumneavoastră Sunt Germinia și Crăciun. Și o cunoașteți probabil. Cine știe din copilărie, din... de la nuntă, cu Doru, cu Mariana, de la, nu știu, Ne cunoaște pe noi. nu știu. Când gașca Știu încă o dată, la mulți ani. La mulți ani! E grozav. Da. doamnă sau cineva care ne Bravo! Cătă! Da, da, Mai ai artificii? da, mai am. Vino încoace. Mai avem artificii, mă, stați un pic. Da. Așa a spus patronul. Păi da, dar ajutați-mă să le scot și să le aprind.